A este expoziții ți asti tora tu Galeria Nicola Martinoschi. După știută la toți ascultătorii și mutătorii a redacției armănească de televizii, știu că o adrăm cafe an ca una tradiție. Cafe an expoziția tu veara asti băgată tu Galeria Nicola Martinoschi este asti după un proiect care este aprochiat de Minister de Cultură și este proiectul care și anul trecut era Zălile Culturile Armenilor și Arta. După acea programă, noi lucrăm cu toate elementele ce sunt tradiționale de cultura noastră și așa și este an adrăm expoziții cu care are mai multe elemente de portul armănescu. Și Pistipsescu, că tituți aței vizitatorii ți văzină la Estă Galerii, su vizitează expoziția, Pistipsescu, că vă saibă тици с hrsească жвяда, делиха мулту векли елементи ди порту, кари сунту ди ма мулти локации. Порту Арманеску, то есть експозиция ясти ди Македонии, ди ла ной, ши сун тук мулти елементи, кари сун ту адуси петрикути ди Армания ношца, ци сун ту ласпиц кафе ан ла еста аносту проект, кари ясти адрат ма мулти дзали, ши то есть ту проект експозиции ли сун ту протазу, куди шклидере, а есть манифестации, ши Пистипсеску, ка вас туанит каривин, вас авем ши ма мулту експонатис, потем са ли видем ди експозиция. Експозиция ясти кун скупо адрата, експозиция кафе ану адар ку скупо, тут са фичорли армън, кари сунту ди ши армън, ши ацея ланца ци ворсу апроакия ностра култура. Спатис ли амвяца ести лугури, ка ной адрам ши алти проекти, ту кари нека ун проект, кари асти апроакият ди Министер ди Култура, ту скулия примара ди Крушова, ши ку естам вицари, ку есте видари ди Портул Арманеску, ной адрам ши нау ти фичорли кари сунту партиципанц ту еста манифестации спата си балаксити. Фятили фичорли. Авем шаланта експозиции, уна парти ди експозиция ку странили нау адрати, ши аца ясти уна мари харау, ти аце низ чорчици, йо войсли амвец кум скаси, кум садара есту порт, кас путем да поа тут стинирлици ворс сиба партиципанство еста а наста манифестации култура спати штиба следара естика делиха Крушова јасти монумент ка себе јасти он монумент ти историја ти култура арманлор шписти псеску каде ала липсашти што аланти ка себе с дуколу горија манинти. Ту есте експозиции сунту багати портуриле ди штип, а целици сунту ди анаста Василии, ши авем портур ди аланти ди соцли ди Романи, ди Сергии, кари петрикура кати он порт, спутем сли садрам компарации ку портула ностру кари асти егал, но авем портуриле тут сармани дифера ку аца јасти ди регион, ди кари регион гини, ма јасти цели петрикура сосли аношца ди Аланти Василии сунте семнификативи. Експозиция Пантора јасти визитата ди мулту визитатор, ши Пистипсеску ка ку Алан ку тут цигини, проекти или кари нојли адрам ку музеу историк ди Крушево, Христо Сарила, директорул, кари шел дади манас на джутас, потем ноја слиба га малас, су потем су одрам експозицијату Крушова, ши Пистипсеску ка тути ести експозиции кари ноја ли одрам, ва сајба никама мари интерес тијали, ка Пантора допуци штил јо ди етнологу кари лукрат за ту галерија, ка ари ма мулту ди дао трејни или визитатор кари уау визу тест експозиција.
Ekspozicija kari jasti tu Casa di Cultura di Krušova, tu estu projekt jasti adunat ma multu kiro, di ma multi familii, și prota vreau să spun că familia de la domnul Mișu Berberu, care fensul Taki Berberu era fotograf dinintea secolul nostru, ne dea de multu fotografii ca tu care sunt prezentate multu costume de armăniții li purtau tu Krușova și primarul scupoții noi li căftăm este fotografii, astăzi li prezentăm vechile familii de armăni de Krușova, ca noi li luăm fotografiile de mai multe case, nu sunt băgate care familii sunt exact, că avem mai multe familii care sunt adrate fotografii și nu sunt scriate al care sunt familiile, ma că le adunau tu casele armăneștă. Noi știm că este familii tuti sunt armăni. Și este expoziție, că tuti alant expoziție care le băgăm, tu este proiectul. Dau un chiro din inti, nu-l prezintă tora, că noi, acei lucrători de artă, care vrem să lucrăm la mai multe inspirații care le căftăm tu este fotografii, ti noi asti primarul lucru să le scutem tu migdani, a după asta le adrăm costumele care sunt care putem să le vedem tu este fotografii și asti multu mari zicem pidimo de fotografii să dar costum, ma noi cât mă multu na maținam, putem să le adrăm cât mă buni sibă, că de lihe tu tute expoziții, li știu este expoziții, ți este tora cu costumele care sunt tu costume băgate tu este expoziții, sunt multu costume adrate tora. Li vedem de fotografii, li adrăm nau costume și când sunt manifestațiile tu estu Chirotu Krușu, nu manifestația și proiectul internațional care îl am eu, mă știu alanti proiecte, ti tuti manifestațiile culturale care sunt adrate tu Krușu, tu estu Chirotu Vera, este costume sunt date la tu slipoartă, ca să putem cât mai mult să scutem tu migdani. Este pași, carmanescă paranuma, este cu mine de armanescă familie. Tora hintu domna cultura, adrăm un postavcă de Oda de Krușova, cu tute exponatici sunt de ani de zile vechi, ninte una studeni. Ația avem aista Oda armanescă, eu avem una mindere, ci era tu ca fi una casă de Krușova, avem acolo una fustane, ci o purta a mea tetă, ninte una sudeni, cu capelă, aici avem fustani, ci sunt de tora, ma cusute ca de moda de ninte una sudeni, aici este pifirida pirdee, ci odra a mea mae,
Shkudra Peirur, ku miratu kafi Oda di Krushova. A isto jeste projekt cilodrëm noj ka asociacije di turizam i ugostitelstvo Minesku prezident për ca asociacije ku domna kultura shku në autë asociacije di Krushova. Mutrim si bë mult a iste eksponate ci sentu a cia bagate a kama autentične di Kirolu ci bëna noshtri para përinca vrem ospisli ci gjin të Krushova tas vede kum ira banash, kum bëna noshtri përincësh, papun, qmaje, më jurdi, eta tuta, Krushova ira KSB, protlu KSB të Balkan zëk, ci ave banë di KSB, di ku zëk evropski mentalitet. Altu ci se spun, A isto prezentacije, a isto sajem zëk, jaste dzace dzële, këtë jaste a nostre Krushevska Republika, ci jaste prota Republika të Balkana. Avem sh eksponate ci a nostri përinca shpara përinca a dragele, tute sënë të di di Bakër, di Kupra, permaneshqe. Atia avem shë una nosje di Kumic, ci jaste pseudonim ti Ilinden Skovostani e shti Krushova. Avem shë una masësh ku ka reklë ci iratu kësurle, ci ira kama avut të Krushova, ti ju skria ku më stilnik është ku pero, to cilë kiro. Tute eksponate cile vem cia pe istu sajem, kama di eksponatile sën tu di ame kasë, ci jaste armaneska kasë di una sute obzëc, una njëlle obzëc, shna o sute di cinci denlu. Eksponate ci amele tete, Maja, Ledra, tute pi mënë. Aresh eksponate gjithë të autë armaneskë kësur. Tuts, ka i licë nu, le du si më cia s'li vedë ominji. A istu pirdeci jaste të autë armaneskë, jaste pisti unë sutë është cindzës denjë veklju, mine lëcënuj, këtë putem, ama kirollu shufatëse së spardze, zëk. Are shalte përdaci sënë të tute lukrate për mëna, mullerle, armënile, ira multu livejnë dhe muller, a klo avem shu në flukatë, a ce flukatë licëse, a me familie ira, ave shase një di oj, sh ave multu lënësh, a me maje, cëse multu flukëtës, a kilunile ci sënë të mpade, sënë të kupull, sh acele sënë të di lënë, sh tute sënë të cësate di lënësh për rëzboje armëneskë. Aca tehne ira ushqa samë armënile, pulli që sënë të pi kilunile, sënë të simbole të armëneska kultura. A istu sajem ira multu interesanti, është multu di omini që gjinë Krushova të suveda a nostru KSB, intra acia të domna kultura, është mutresh vide kum ira bana të Krushova cira kama ku omin armënj. Noi him efkaristisit dhe istu projektu, minduim kë triku multu gine, shdi vërnore, di alan të anë vazvidem, slodrëm njënga kama bunë, shavem kama omin, shkama smutreskësh, zvedë kum zbëna Krushova, dieta tutë. Thank you.
an, cu ajutorul a Ministeriatului de Cultura de a noastră Vasilie, organizăm manifestația Zălile a Cultura și Arta Armăni. Manifestația a hruhi aseară cu deschidere a expoziția cu portul armănescă, la care participă mai multe armăni dintr-o Vasilie în afară de alte Vasilie. Și ca fi an, aistă expoziție este și mai mare cu ajutorul ali doamna profesor universitar Vanga Dimitrieva Kuzmanovska, care lucrează la adrare nou costume tradiționale armănescă, ca să putem toți noi să ne lăsim de aistă manifestație. Aistă seră vă scântă mai multe cântători pe limba armănescă și cu ajutorul tradițional și cu nou cântiți adrat de armăni. Cu vuluț, livați virdeță. O Crușuva, o Crușuva, om nu are snutiva. Stai tu munte, multu analt, stai tu soare, zua tută. Ești mare, hariosa, chischină și luninosă. O Crușuva, o Crușuva, om nu are snutiva. Quitu guli foc aprimse și bana a lui și atimse. Ma din țer e alunieza, Macedonia zbaneță. Protezăcă, bună ziua tuți armâni, ca eu vedea emisia Scânteau. Impresiurile ca le avem sunt mult umăr și umplină sufletul și inima. Eu, cu mare harao, le adun ficiorile și lucrez titut armăname și titinirile armâni. Multe cu hărioasă că de an tu an are mult interes ca lu spun ficiorile, vas participeze, vas iba participanță tutuți adunări, proiecturi și festivaluri și su continueză cultura și tradiția armănescă. Ază, prota, voi zăc una mare Hristo, de profesora Vanga Kuzmanovska, ca și aistu an, nu ne-a gărși, a noastră sculia, primară Nicola Karev de Crușeva, a su cleamă și sim parte de istu proiectu, cultura și arta ali armanile. Multe este mușată ți torahim tuți aoțe, macă cu aistă lângare, aistă adunare este scurtă și programa este mai apusă. Aistu an cu ficiorile vinim cu vechile punturi, care li avea învițată, de spete să nu ne adunăm și să nu înveță nale punturi fumeli, ispete cu coronavirusul. Voi zic că multă este harau când o avdu tinir armanți uzburască limba armănescă. Păpânii să zburască mai mult acasă la fumeli și la nipoțile, ta să înveță și ta să rămână limba armănescă. Ati amelii scular vă să spun să continuează să înveță limba armănescă, că și ce samo cu ațe noreta schiară, când vă se zboară limba noreta schiară. Крушево е град на историја, традиција и култура, посебно за влашката култура, влашката традиција, е има огромен придонес во општина Крушево, посебно во градот Крушево, каде е град музеј воедно. Тие, односно влашкото население, влашките припадници, односно припадниците на влашката заедница придонеле уште за самостојување, не само на востанието, изградиле собствена република, придонесе и до независност на нашата држава. Имаме доста во минатото, па и сега, доста власи и на клучни позиции во нашата земја, кои се уште придонесуваат да направиме едно поубаво, поинакво Крушево. Оваа година знаеме дека едно поинакво, ново нормално
заедно со COVID-19. Влашката култура и традиција преку разни иновативни програми, наставни процеси, каде позиционирајќи се ние како општина, придонесуваме да не се загрози пред се здравјето на граѓаните, држењето физичка дистанца со некои нови иновативни идеи и спортски културни манифестации, еве како вечерашниот настан. Придонесуваме така да се сплотиме заедно и да направиме како што претходно најавив едно поинакво, поубаво Крушево и да одбележиме онаква како што треба манифестацијата научно-културни средби 10 дена Крушевска република. Ести манифестација си уадрам тоа ести нискати цели ту Крушево и од писти псеску ка треку мулту гини. Мај ка ситуација тоа што овем ку пандемија дели ќе јасти мулту грео, ма тутути цели си авеа организации, ти експозиции, ти тути аланти, ти сунту богатиту програма, авеа дуњаје. Шписти псеску ка ацејци е ра, тора сера, ала ту сера ди фестивал. Сум ту Хрсицка е ра, тора сера, ала ши тут партиципанци ци е ра ту фестивал. Писти псеску ка ли ја драм лугури или кум липсашти, а ши ци кум путем тора с ли ја драм. Ши са вем ангатан ди ној ди се натати, ши плати вас путем анлу сна, ту анлу сна до нам шкама молца. Și darii, eu cafe am participare pe această manifestație și este multă bună manifestație și este nu avem mult oameni că este corona situația țiră, inače este mult bună că este legată și cu izložbe, cu muzeurile, cu toate este legată și are una multă bună tradiție. Gin ospi dito Elada, dito Romanie, dito Serbie, dito Bulgarie, dito Albanie și are sfață una bună adunare, una bună adunare. Кафе ан се организира иста манифестација. Прошлиан ира кама сенатоса, кама буна, кама веомин. Тоа е стан кој сте епидемија ку коронавирусу. Јара зецим кај ира буна, јара ве, омин, ја ве. Буна, јас е интересно, јас сте... Ну се гршаш кермо на ме, дијан нам, та сајбо кама масовно зецим, кама омин, и кама учесници сајбо, и кама бунга сиба програма. Значи господин, да ви објаснам уште еднаш, дојаѓат од Израел, веќе се наши крушевчани живеат тука, и поканете на еваков евент, значи да ја види нашата култура, нашата крушевска култура, уживаат во тоа, тој веќе и свири на гитара, го сака овај ритам, влашкиот ритам, тие се примамени на оваа култура и уживале во досегашната вечер. Estrela.